Pandemia a oprit exodul românilor la muncă în străinătate. Ba mai mult, tineri calificați s-au întors acum acasă, iar acesta este un moment cheie pentru țara noastră, care ar trebui valorificat, mai spun specialiștii în resurse umane. Cei reveniți acasă speră la oportunități de a rămâne permanent în România și să nu fie nevoiți să plece cu prima ocazie atunci când restricțiile se vor relaxa, desigur. După 20 de ani în care a locuit în Grecia, Roxana a decis în vara anului trecut să se întoarcă definitiv în România împreună cu familia ei. Aici a deschis în luna decembrie o firmă de catering și panificație, iar acum lucrează la dezvoltarea unui magazin online cu produse grecești. Am dorit întotdeauna să mă reîntorc acasă, iar acum cu pandemia, stând acasă mult timp, neavând activitate, mi-am făcut planul și m-am hotărât să fac pasul. Cam asta e... Lucrurile nu prea mergeau foarte bine în Grecia de ceva timp, iar a fost și asta un impuls. A venit ideea, cam prin 2008, să deschidem o patiserie românească. Neexistând nimic de genul în Atena, erau restaurante românești, dar nu patiserie unde se putea face cozonacii noștri, covrigi, plăcintele noastre. Am mutat efectiv afacerea cu totul aici, inclusiv utilaje, și bagajul nostru de experiență, bineînțeles. Simt o mică greutate în România pentru că piața este cumva suprasaturată și este greu să devenim cunoscuți, dar trebuie răbdare. Și Adriana a revenit definitiv în țară în anul 2020 după 16 ani petrecuți la Roma. Acolo își deschisese împreună cu soțul ei o firmă de construcții. A decis să părăsească domeniul, iar acum are propria clinică de înfrumusețare la Brașov. A contat foarte mult și partea cu pandemia, pentru că inițial eu am deschis această afacere în România cu gândul de a face naveta Italia-România, ceea ce și-am făcut o perioadă de timp, a fost foarte obositor. În momentul în care s-a instaurat această pandemie, am avut închis o perioadă, mi-am dat seama că societatea și visul meu, să spunem așa, o să prăbușească la un moment dat dacă eu nu o să fiu aici să susțin. Mutarea mea definitivă în România a fost o decizie definitivă. După atâția ani de străinătate, cred că mi-am găsit locul acasă. Aproximativ 1,3 milioane de români s-au întors în țară anul trecut, potrivit The Economist. Nu toți însă au dorit să-și deschidă propriile afaceri, la fel ca Adriana și Roxana. Au căutat să se angajeze la diferite companii în funcție de domeniul pe care îl cunosc. Piața forței de muncă nu poate să absoarbă în momentul de față tot ceea ce înseamnă români disponibilizați sau care se întorc din străinătate. Așa cum spuneam, planurile de extindere ale companiilor continuă însă cu precauție. E posibil așadar ca acest trend să fie unul temporar și ei, pe măsură ce lucrurile își vor reveni, totuși să-și dorească să se întoarcă acolo unde au avut deja o carieră și unde, într-adevăr, nivelul salarial era cu mult peste cel care poate fi oferit de România. Singurele creșteri salariale consistente ar putea fi în zona de IT. Mulți au decis să se întoarcă pentru că le era dor de casă. Pandemia probabil a și, să spun, a crescut acest sentiment de dor. Pentru că oamenii au fost poate mai singuri, chiar acolo unde erau în țările de adopție, au interacționat mai puțin în mod direct și sentimentul de dor a devenit mult mai puternic. Se observă acest trend în mai multe țări din Europa. Aproximativ 500.000 de bulgari s-au întors în țara lor natală în 2020. În același timp, Lituania a avut mai mulți cetățeni care s-au întors decât au plecat pentru prima dată după mulți ani.